Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce urmează în viața ta, în viitorul apropiat, din momentul în care vezi această citire, în dragoste, în viața ta personală, în general vorbind, bani, carieră, dar și surpriza. Hai să vedem situația în care ești și ce urmează să se întâmple. Bun. Te rog să ții cont de faptul că este o citire generală. Ok, văd în momentul de față că ești cu gândul la relaxare, ești cu gândul la o petrecere sau te gândești la o întâlnire care s-a produs recent. Poate să fie o întâlnire în cadrul căreia te-ai relaxat, te-ai simțit bine. Pe de altă parte, văd aici că ești într-o etapă în care lucrurile merg într-o direcție destul de interesantă pentru tine. O conexiune văd cu o zodie de foc, leu, berbec, săgetător. Acum, hai să vedem personal. Bun, arcana majoră, moartea, o conexiune cu zodia scorpion. Văd aici că treci printr-o perioadă de transformări foarte mari privind viața ta privată. O schimbare care are legătură cu familia, casa, poate o schimbare legată de prieteni sau o schimbare legată de relația în care ești. A trece într-o altă etapă relația sau te-ai despărțit recent. Să vedem ce urmează. Wow! Arcana majoră, diavolul, o conexiune cu zodia Capricorn pentru unii dintre voi. Văd aici foarte multă atracție, foarte multă pasiune între tine și o anumită persoană. Dar văd și o transformare a ta, o transformare într-o persoană mult mai atractivă, mult mai autentică. E ca și cum după o perioadă dificilă pentru tine din punct de vedere emoțional, acum te transformi, acum devii altă persoană. Văd o distracție, deci o întâlnire cu niște persoane dragi ție. Pentru alții mai văd aici un moment de atracție, deci poate o întâlnire de dragoste sau cineva care îți poate atrage atenție. Hai să vedem despre ce este vorba. O schimbare foarte mare văd aici, dar benefică. Din punct de vedere personal, da? 5 de cupe, da, deci este vorba despre o perioadă în care ai suferit aici, uite, ceva care nu ți-a plăcut, ceva care nu a fost pe placul tău, poate niște secrete într-o relație, o confuzie pe care tu ai avut-o aici privind o poveste de iubire, dar care acum încetează. Hai să vedem în continuare. Bun. Văd aici o discuție pe care o vei avea cu cineva, în urma cărei aveți găsi o soluție. Văd aici o bucurie pentru tine, un nou început, o eliberare pe care tu o simți. Poate să fie vorba și despre o nebunie totală pe care o vei face. Poate să fie, uite, o întâlnire într-un loc scump sau o nouă persoană care poate să apară în viața ta. Primești o veste pentru inima ta, pentru sufletul tău, foarte rapid. Și are legătură cu un drum îndepărtat sau are legătură cu o decizie importantă pe care cineva o are de luat. Persoana asta stă, se gândește, analizează foarte mult această poveste. O conexiune văd cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Da? Bun. Și văd pe cineva care își face niște strategii aici în legătură cu tine. Hai să vedem încă o carte. Și aici avem faptul că, uite, tu te vei simți foarte bine, te vei simți de neprețuit, te vei simți apreciat, te vei simți în largul tău și, uite, te vei juca.
te vei bucura de viață. O carte. Uite, vei fi iubit aici. Vei fi iubit. Și te vei bucura de un risc. Hai să vedem în continuare ce urmează pentru tine și avem 6 de cupe foarte frumos. Văd aici niște bani pe care îi primești sau poate un cadou, un trofeu. Ai făcut tu ceva bun cândva și acum uite că apare recompensa, apare vestea bună. Poate a apărut deja, dar este ceva mai mult pentru inima ta. Mai văd niște bani pe care îi ai de dat în legătură cu un copil sau niște bani pe care îi aștepți de la cineva. Poate ai ajutat o persoană cândva și acum persoana asta îți înapoiază banii sau te ajută dintr-un anumit punct de vedere. Mai văd aici pentru unii și o conexiune cu un suflet pereche. Avem 7 de bâte. Apare o provocare din punct de vedere profesional, dar este și un moment în care tu îți vei reveni, îți recapeți acea încredere în tine. Îți recapeți acea energie pe care o ai. 6 de cupe. Văd aici un blocaj în care te afli de mult timp. Și pe care, uite, acum reușești să-l depășești. Regina de cupe, uite, este cineva care te ajută printr-un sfat, este o persoană intuitivă, dulce, iubitoare. O conexiune văd pentru unii cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Și avem și un cavaler de bâte, deci aici este clar că tu te vei aventura în ceva. Te vei aventura într-un nou proiect. Mai văd o persoană care vine foarte rapid către tine să te ajute, îți vine în ajutor. În unele cazuri mai văd aici o problemă legată de un rege de bâte, adică cineva care fie are o problemă financiară, fie cineva care are o problemă de sănătate, mai văd aici. Poate vrei să te reinventezi și din punct de vedere profesional, pentru că e clară această energie în cele mai multe cazuri și avem împărăteasa, deci este din nou acest mesaj că tu vei deveni mult mai puternic. Îți va crește foarte mult încrederea în tine, bineînțeles. Arcana majoră moartea, deci din nou o transformare pentru tine, legată de colegii tăi, legată de un loc de muncă. Din nou conexiune cu zodia Scorpion, zodia Taur, balanță. Să vedem despre ce este vorba exact în situația asta. Este vorba despre o călătorie, despre o distanță, o veste care apare pentru tine de undeva de la distanță, dintr-o altă țară, dintr-un alt oraș. Vestea aceasta, să știi că ție îți aduce aici foarte multă pace, foarte multă liniște. Răsare soarele pe strada ta, de ce nu? Și avem iubire, da? Deci poate să fie o veste bună privind o persoană dragăție sau un proiect foarte drag sufletului tău. Ceva ce te va elibera, e ca și cum te eliberezi de o sarcină, te eliberezi de ceva anume. Dacă ești o persoană singură, vezi că poate să apară cineva în viața ta atunci când mergi să rezolvi ceva legat de bani sau ceva legat de viața ta profesională. Să vedem surpriza pentru tine și avem roata destinului, o întâlnire de destin aici pentru tine și mai văd faptul că lucrurile încep să se miște într-o direcție pozitivă, dar atenție, tu ești persoana care inițiezi, deci transformarea asta trebuie să o faci, nu trebuie să o ții, că e nevoie să acționezi și tu, nu doar să lași universul aici. Și avem Regina de cupe, foarte frumos, o conexiune din nou cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Era ceva blocat aici în legătură cu o femeie dragă inimii tale, poate să fie o rudă, mama, sora, cineva din familia ta sau o prietenă.
Este clar aici că tu te maturizezi din punct de vedere emoțional. Și dacă ceva nu funcționa în legătură cu această persoană, acum lucrurile se deblochează. E foarte clar acest aspect aici. Se deblochează foarte rapid, chiar când te aștepți mai puțin. Să vedem arcana majoră, roata destinului, ce spune pentru tine. Și avem soarele, deci este clar aici o bucurie care este adusă în fața ta de către această roată a destinului. Văd multă bucurie, văd foarte multă energie, ceva se deblochează după o perioadă ciudată, după o perioadă urâtă. Mai văd o conexiune cu zodia Leu pentru unii dintre voi. Viața ta personală, să știi că trece printr-o perioadă de schimbări, însă, repet, este nevoie să acționezi și tu. Doi de monede, uite, are legătură cu două persoane, două situații, două cadouri pe care le primești sau două deblocări. Deci poate să fie o deblocare personală, una profesională. Văd aici o bucurie mare privind zona internetului, un mesaj pe care îl primești, o donație. Poate îți cumperi ceva pentru sufletul tău. Hai să vedem în continuare. Regina de cupe este o persoană care până acum a stat deoparte, s-a relaxat. Da? Avem faietonul, poate să fie cineva care a fost în concediu, cineva care a stat deoparte. Mai văd o conexiune aici cu un drum, deci poate un drum pe care tu vrei să-l faci și lucrurile se rezolvă foarte rapid, mult mai rapid decât ți-ai imaginat tu. Dacă ești o persoană singură aici, văd șanse să apară cineva în viața ta. Și uite, văd o victorie. Deci e ceva ce tu nu ai crezut că se rezolvă și deodată lucrurile par să meargă într-o direcție mult mai pozitivă pentru tine, mult mai benefică. Uite, 4 de cupe. Șase de monede, șase de cupe, deci un cadou pe care îl primești, o recunoaștere, un cadou din partea unui suflet pereche sau poate are legătură cu cineva din trecutul tău. Și din nou, nouă de monede, deci e clar aici că se rezolvă ceva pentru tine prin această persoană. Hai să vedem și oracolul ce spune în legătură cu surpriza. Oracolul vorbește despre o persoană brunetă sau poate e ceva legat de zona străinătății. Este o persoană din trecutul tău, da, care, uite, vine către tine. Ceva ce a fost amânat și care se rezolvă. Uite, văd o discuție scurtă pe care o vei avea cu o persoană dragă ție și se pare că acest om este un este o flacără geamănă. E ca și cum lucrurile ei se mișcă mult mai ușor, mult mai liniștit pentru tine. Și are legătură cu o întâlnire pe care o vei avea. O cină romantică. Cineva te invită să ieși undeva sau împreună cu o persoană reușești să rezolvi o situație veche. Primește această veste bună. Să vedem îngerii ce zic, ce părere au. Wow, un flirt. Un flirt cu o persoană din trecutul tău sau o veste bună pe care o primești de la o persoană foarte dragă inimii tale. Și uite că îngerii spun că această persoană este cea aleasă, adică este prietenul potrivit. Este persoana potrivită care să te ajute. Este iubirea potrivită, depinde de fiecare. Da? Uite, e ca și cum s-a dat o resetare acestei relații în urma unui timp de calitate petrecut împreună sau în urma unei vacanțe. În alte cazuri văd clar aici și o posibilă nouă iubire care poate să apară în viața ta. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag. Dacă ai rezonat cu mesajele, te invit să te abonezi, să apeși clopoțelul, apasă butonul de like.
poți să lași un comentariu, să-mi spui părerea ta, dacă ai rezonat sau nu cu aceste mesaje, pentru că este o citire generală. Și de asemenea îți mulțumesc pentru distribuiri, îți mulțumesc pentru like-uri, pentru faptul că recomanzi canalul persoanelor dragi ție. Acest lucru pe mine mă ajută foarte mult și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă și te invit cu drag și la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi.